Bine v-am găsit la Marius World, alături de Andrei. Zi, fă ceva. Salut! Gata, nu mai da, te hau. Hai, dă-mi teme. Vezi că ai jos. Hai, gata. Stai că... Câine! Eu. Dă-mi viteme în pana mea. Ah! Gata, nu mă omor ca miteme la mine. Am 4. Păi vino cu să-ți dau, what? 4 stairs, 6 haine și 4 foc. Da, și eu am un arc cu panciunul. Dă-mi dă-mi mie. E trec. Sau măcar dă-mi și mie un arc înșantat în pana mea. Păi doar pe salam. Stai, omoară-mă. De ce? Omoară-mă. Am mâncare, fă. Și pe omoară-mă, lasă-mă. Bine, fă. Fă, vino cu Așa vreau. Fă. Că nu prea mă învăț. Și puteam să-ți dau mâncare. Hai jos. Așa și... Și și-a schimbat numele Nemrod, ca și pe calculator. Pe calculator am Nemrod 99 în patna mea. What the fuck. Da. Și da, v-am spus, nu prea era mai frumos cu Marius, pentru că el nu vrea să vină la mine, pe el nu De fapt, nu ai zis fă. Și... Na... Bă, ia-ți temele. Dă-mi teme. Eu ți-am aruncat și tu. Unde dracu? Uite. Păi tu-mi dai de-asta, mă, băi. Bă, ia iron. Enșantată și de-alea. Păi... Până Bohare. arbură enșantată și de-alea. Hai dacă nu vrei să te bat. Păi vino încoa să-ți dau la spawner. Hai, da. Ai spawner de mobi? Două de schele și unul... Nu înțeleg. Fii atent, i-a picat să-i uitați la un prieten și a găsit două spawnere. Am uitat. Eu nu știam. Deci uitasem că dacă ai pickaxe cu siltaj, de fapt nici nu știam. Poți să iei. Poți să iei de ăla, da. Spawner. Uite. Uite-te aici. Nu, că eu mereu când aveam siltaj, ziceam, bă, ce trecu, mă? Hai, adică nici nu mă gândeam, dar... Hai, dă-mi, din care ce arată mie. Din care vrei tu? Diamante înșantat, hai. Unde e? Diamante? Tu vrei diamante? Îți dau eu diamante. Hai, dă. Bă, glumesc. Înșantat. Hai, ia-ți. Păi, Da, de Fernai. Nu, shit. Pici, de ce mi-au, mă, nu mi-au dat gol să fiu... De unde ai de ce? Păi pică mob și mai iau armură. De ce? Da. Ai pantaloni și cască, n-ai de ce înșantat. Uite, cască și pantaloni, ceacă. Ai level? Da, am level 15. Hai, înșantează prăștiile ăștia de pantaloni că mă piși pe tine. Da-le. Uite că ți-am dat în pană. Și da, eu aparent am skin de ZZ Andrei, bă. Copiatorul. De fapt... Copiator, mă, dacă sunt fan ZZ, ce-i problem, se? Păi, Bă, vezi că stric un pic asta și ți-o bag înapoi să fie mai comod. Nu, bă, lasă așa. De ce? Lasă așa. Ți-o pun în partea cealaltă ca să fie mai comod. Bine. Cum vrea nene? Marius. Da. Marius YouTube. Mă gândeam să-mi pun for the win sau... să-mi pun FTU. Bă, vrei să... For the win. Da, vrei să fii paznic? Ce e aici? Da. Dă-mi teme. Stai să te enchantez. Bă, Dăm și sabie, pickaxe, topor și Fă ce lopate sabie. înșantate. Înșantate, bă, go. ia și ăsta e am lemn. Fuck. Am eu, da, am stairs. Dă și ceva, ia Nu, stairs. stai un pic. Ți le pun în chest. Nu, bă, wait a second. Copil copac, vino, uite-te la mine. Uite-mă că am găsit pantaloni de ce înșantați în chest. Da, ok. Bă, copile, ai luat toporul, du-te și ia lemn, ca să-ți faci. Du-te, dracu, și de un efficiency 1, bă, da, sărac. Sărac, îl vrei pe la Diamond cu Smite? Da? Da, eram sigur. Țigan. Ți-am făcut Protection 1 și Torch 1. Ce-au ăia? Și ăștia au așa, Projectile Protection 2. E mai bun, Get, și protecție 1. Da. Ia un tor un copac în pana. Lasă că vin și eu cu ăla de Diamond. Și știi cum sparge ăla? Și are doar Smite. E ok. Ce te sparge ăsta? Nu ca toporul. Nu sparge chiar ca toporul ăla al meu de pe Atlantis.
de pe PC, da, mă rog. Da. Bine, acum nu vreau să fac reclamă la server. Tu și Darklight. Țineți pantalonii. Da, Ține, fă. ai îndrăznit să dai în mine. Aaa, ce... Gata. Ce? Termină. Tot eu. Uite cu cine se pune. Vrei să-mi iau și morope? Iolă. Vrei să-mi iau și morope să-l mănânc? Apoi facem PvP. Păi dacă tu îmi dai iteme de săraci. Am și sabie cu sharpness 3. Bă, care era la player, mă? Smite-ul sau Sharpness-ul? Sharpness-ul. Ah, ok. Și eu mă miram la Skyward. Bă, ce dracu, mă? Dă Sharpness. Păi Sharpness e la mobi. What the fuck? You son Ai, mă, uitați-mi și eu în pana mea. În pana mea, tu mi-ai iertat Minecraft, în pana lui... Păi da, dar eu nu știam enchant-urile atunci în pana mea. Nu știam ce e protection. Atunci. Sau... What the fuck? Sau nu Eu știam mai mult le-am învățat de la youtuberi. Și... What the m-a pupat vaca. Um, Fac mai live. fuck it, You son of a bitches. Up. Ai, Gog. ai trece în coa. N-ai două pate. Am unul la spawner. Du-te tu la spawner. Hai să spun Sau... pantalonii și iron. Vezi că spun și o sabie. Nu, ia iron. Bă, what the fuck? Culcă-te tu acasă. Ah, shit. Ți-am furat sabia. Cu smite-ul. N-are nimica. Bă, măcar stă habie în pana mea. Vreau și... Hai bă, la spawner. N-ai pic enchantat. Mi s-a dus enchantul, că aveam unul ca în Breaking 2 și eficiență 2. Hai la spawner. Hai să facem și noi level. Că vreau level. Să faci tu. Da, pe în special eu vreau să zic. Da, eu. Deja 6 minute și n-am făcut decât un căcat. Băgăm ea. Să fac. Și Am văzut că mai nou te lasă să postezi mai mult de 15 minute. da, Pentru că... câteva secunde. Pentru că ai mai mult... Pentru că... The fuck? Where is my bed? Uite. Fuck. What the fuck, cum arăți? Uite-te și tu la mine. Ai, o du-tai să avea de... Dacă îți dă unul e ceva de genul... Dar du-te și cu... Para mea. În pana mea, vrei să dau acum pe hard? Dă-i. Aș vrea. Chiar dă-i. Da, să-mi explodeze un creeper și să dispară armura. Care e full aproape, sunt full protection 2. Nu-i așa? Fuck you. Deci o dată mai repede că mă bag cioacă. Îți bag șoca? Știi ce facem în episodul ăsta? Tu o să faci level și o să mă cac pe tine. Hai, dă-mă la mobi. Dă-mi... Dă pe dificultate hard. Normal. Ok, e bine și... Aici vin mobi, nu? Da. Vezi? E dacă a turbat. Și de ce nu vine aici un mob? Bă, stai că trebuie să fie împinși de apă. Eu. Nu vine, nu-i așa? Smite. Direct, e fucking... Da, murit și voi, mă nesimțitele. Da, și tu, sună tu mai încet. Da. Și mai știam de Și mine. dai și tu mai încet în pana mea. Uite-te la mine. Aha, eu care n-am sunet. Rect, Nemrod. Ți-am dat rect. Salut, eu sunt Gerice, care eu mănânc carne putrăzută. Nu vrei cartofi prăjiți? Ba da, da, adun în pana mea. Sau vrei pâine? Cartofi și pâine. Nu. Să fie mai sănătos. Bă, de ce? Îți dau o bucată de carne. Dăm și pâine. Stai că trebuie să crească ferma de căcadă, uite. E mai bine cu pâine, mă îngreș. Și așa decât vreo 30 de kg. Eu am un kill. Da, 16 ani în pana mea, când să am 30 de kg am. Eu am 15. Ultima oară când m-am cântărit. Adică acum o lună, 2 gen. Păi, Aveam vreo 60 și ceva de kg în pana mea. Deci salutare, eu sunt Mariu și arunc carnea pe geam. Băi, ești de bărăște. Ai vin odată cu cărnea aia. Și pâinea. Eu bă pâine, eu. Deci, eu bă pâine, eu. Pâine. Pâine, eu. Eu bă pâine, Cât eu. dracu am filmat și n-am făcut nimica. 2 minute și am Zombie mic!
Știi bagul ăla de iese prin spawner? Da. Așa se întâmplă și pe Skyblock. Da. Te joci ca bun cu Darky. Ce mă, nu mă mai jucat că eu de mult. Acum joc Skyblock și pe Play. Super. E pentru un 8? Da. Dacă o să fac... Bă, ai văzut la Ronnie episodul ăla în care... Combo, ce cauți să zici? O așa că eu. Nu prea mă uit La 1-9. La Ronnie. A, vin odată. Ce mă? Bă, ce mă da? Ce mă da? Mai rezistitule, dă-mi odată mâncarea aia. Vrei mâncare? Da. Ia Bă, Sărăcie, săgețile astea. Sărăcie, țâne. Leșul, Țâne, sărăcie, țâne. lemnul. Bă, dacă are neprește, nu mi-a adus mână. Aha. Nu ți-am adus. Hai, dă-mi și pâine. Pâine? Eu, bă, am 2. Dă-mi. Am cartofi. Dă-mi pâine. Nu vreau cartofi. Vreau pâine eu. Țâne cartofi, că n-am pâine. Ai pâine, ai că ai 2. Ziceam că am 2, uit. Fuck you. Bă, termină. Gata. Să mă termin. Uite-te și tu pe sabia asta. Șarpă 3? Da. Fuck eu. Hai să mânc cărnuța. Hai fă-mi pickaxe enchantat. Dăm fer. Ce l-am pus în gest. Aleluia, care? Mamă, că small vin să-mi bag, șaca. Săgeți. Bă, de aici e săgeți. What the fuck? Sunt! Au picat armură de șau. Sunt cu călar. Bă, ia uite-te tu, că știu că la armura de aur îți dă chestii bune. Respiration, protection. Odată mi-a dat protection 3. Mă doare. Te doare în dic. What the fuck? 12 minute. Level 13 să facem. Bă, dacă ies, mă spawnează tot aici, au văzut, nu? Da. Bă, știu, ok, Căcat. Vezi că ies și intru din nou repede. Să vezi dacă... Ce, schimbi skin-ul? Da. Bă, ia, lume, revin după ce după ce și schimbă domnul skin-ul. Reveni după ce și-a pus și Andrei skin-ul. Și hai să vedem, bă, ne-am dat și noi pe hără și... Ce ești tu? Ce fac? Vrei să zici cine sunt eu? Cine? Who are you? Fata ce-ai gura! Asta te bat. Cine bate? Dai cu pumnul, da? Hai, gata. Termină de jet. Ți-am dat 4 inimioare cu o singură lovitură. Bă, frate. O să văd câte viață ai. Termină, că vreau să fac XP. Am deschis chestul din greșeală. Tu. De ce mă dă înapoi? Bă, termină. Pentru că te lovesc ăștia, dar nu ți-ai damage. Uite, bă, ce copiator. Mai întâi ZZ, acum Slayer. Și tu ești Fire Dragon, ai fost și ai Winner, ai fost și... Da, eu măcar băi schimb. Mi-a picat cartof. Da, De ce zombie? De ce logic mai e și asta? Zombie dau cartof. Și fier. Da, cum adică ăștia mănâncă căcat, what the fuck? Scheleții dau arc și săgeți. Asta mai are logică că iau o arcă în mână. Și în realitate în pana mea. Adică, de pildă, Enderman-ul dau Enderpearl-uri. Învăță Minecraft cu Marius și Andrei. Enderman nici măcar n-ai văzut în realitate în pana mea. Da, Spider-ii uriaș. Că jumătate și... Că am văzut poveste. Ai, că am level 29. Adică erau mici? Da. Bam! De la cine? De la Sasuke? Da. Eram sigur, Sasuke rău. Sasuke